doamnelor și domnilor, în aplauzele dumneavoastră, patronul singurului magazin dedicat pisicilor, sarsaila.ro. Salutare, eu sunt Sebastian Coțofană și astăzi la Poliția Muzicii vă spun cine este tovarășul de suferință al lui Mario Fresh. Drumul tău, eu pe drumul meu. Aflăm că Dua Lipa este dată în judecată pentru furti swag. Și am o veste bună pentru șoferii de BMW. Cumpărați-vă un city break în Fiorentina și să începem. E, săptămâna trecută vă spuneam că Punei la pământ de la Sișu și Puia este sursă de inspirație pentru cine de la Exploit și Trepăd. Cine te-a întrebat? Cine te-a întrebat? Cine te-a întrebat? Cine te-a întrebat? Punei la pământ, bă, Punei la pământ, bă, Punei la pământ, bă, Punei la pământ. Și voi m-ați atenționat că și Puia ar trebui să-i ceară voie lui DMX să cânte Punei la pământ, că el a fost primul cu Get It On The Floor. Punei la pământ, bă, Punei la pământ. Așa este, dar cui să mai ceară voie că DMX nu mai e săracu, a plecat dintre noi de tânăr că i-a plăcut viața mult. Deci la Sișu și la Puia s-a prescris. Mă rog, la Sișu nu prea s-a prescris. Dar G-Eazy este în viață și cine suferă ca el? Mario Fresh, care a lansat Umbre cu Conectă. Începutul clipului e aproape identic cu al lui G-Eazy în Drifting. Ambii gânditori afectați. Amândoi au flashback-uri, se gândesc la elele lor. Beau băieții un whisky. Și-și fac curaj să le sune pe ele. Diferența e că G-Eazy o sună de pe fix, iar Mario Fresh de pe telefonul celular. Într-un final, niciuna nu răspunde, iar restul clipului nu mai are nicio legătură cu G-Eazy. Îmi place mult piesa Umbre și cred că am mai spus-o, evoluția lui Mario Fresh per total. Dar mai vreau să lansez o singură provocare în legătură cu acest clip. Auzim când Mario blochează telefonul. Și regizorul, dacă am auzit când bloca telefonul, atent la detalii, pune pe clip și un sunet pentru telefonul așezat pe masă, care în mod normal se aude așa. Sau, mă rog, ceva de genul. Dar în clip se aude ceva ce n-are nicio legătură cu un telefon pus pe masă. Iar provocarea pentru voi este să-mi spuneți într-un comentariu a ce vă sună. E așa. Îl găsiți la 032 în clip, vă zic și eu, dar în episodul următor, ca să nu vă influențez răspunsurile. Acum pot să vă spun a ce sună unul dintre hiturile anului 2020, Levitating de la Dua Lipa. Dua Lipa este dată în judecată de o trupă din Florida, Article Sound System. Membrii ei spun că Dua Lipa le-a furat piesa Live Your Life, pe care trupa a lansat-o în 2017. Article Sound System nu are dovezi solide, se bazează doar pe faptul că piesele seamănă. Câștigă ceva vizibilitate cu scandalul ăsta, all good. Dar durata Dora și Soul King ar putea să câștige lejer un proces cu Georgiana Lobonț. Tot mai prezentă în trendingul românesc, este o campioană a copiatului. Aproape tot ce vezi de la ea e furti swag. Acum a lansat Iubire, Iubire. Iubire, iubire, tu mi-o sun cu mie. Și a replicat atmosfera clipului Zemer, costumul și decorul. Arove-te, arove-te, amor, amor, iubire, iubire. Chiar și melodia e pe acolo. Arove-te. Da,
așa, mai second hand. Exact cum e și rochia pe care o poartă. De căpăteală de la Andreea Bălan a șters cu ea pe jos în stele căzătoare și acum i-a dat-o Georgianei. De iubire cât timp faci tu mie, nimeni nu știe. Ploaia-mi cântă neoprit. Decât Xerox așa, îl prefer pe trapperul Cosmin Certejan. L-am cunoscut pe proful de desen cântând Audi A5 cu deja celebrul refren. Audi A5, bombă pe roți, fum dacă scoți, îi întreci pe toți. Pasiunea pentru muzică și mașini merge mai departe. A lansat BMW, bacălap. BMW, ești furios, mergi rapid și primești dios. Care chinul în ocean, depășești și un merțan. O piesă mai complexă din punct de vedere vocal, niște note mai lungi. Depășești și un merțan. Cum adică apasă pe volan? Vrea să ne spună că e un șofer veritabil de BMW care claxonează continuu? BMW, tracțiune pe spate, te bag în scaun, apăs pe volan, apăs pe volan. Pune vorbe profunde, domn profesor, vorbe pe care noi poate că le vom înțelege peste ani și ani. Dau drifturi cu frâna de mână, orice secundă este prețioasă, viteza te scoate din casă. Dar de la atâta viteză e confuzie, ca un astronaut supus multor geuri. Doar ce ne-a spus că face drifturi cu frâna de mână și în strofa următoare... Dau drifturi cu frâna de mână, orice secundă este prețioasă. Nu folosesc frână de mână. Dau drifturi cu frâna de mână. Nu folosesc frână de mână. Păi hotărâți-vă, domn profesor, să știm cum facem. Și la LED-uri am iar niște nedumeriri. La Audi avea în difuzoare și am înțeles de la voi că se referea la evacuare, nu? Și acum are LED-uri sub motor. O țin de decor, precum LED-urile de sub motor. LED-urile de sub motor. Sunt foarte în urmă cu mașinile, nu știam că există chestia asta. Se pun LED-uri sub motor? Mai sunt versuri pe care n-aveți voie să le ratați, se simte chiar și cum sunt citite. Orice bolid poate fi rapid, dar BMW-ul meu furios îi întoarce pe dos. Nu te ambala, hai și admiră mașina mea. Dar întrebarea care nu-mi dă pace este: BMW, ești furios, e de fapt Melk, melk, codobelk, sau este sorcova vesela? Melk, melk, codobelk, scoate coarne, băurești. BMW, ești furios, mergi rapid și primești dios. Sorcova vesela, să trăiți, să îmbătrâniți. Astăzi cunoaștem un rapper care prestează un flow bun, așa cum zice chiar el. Să iasă la tablă Ștefan B cu piesa Cel ales, are doar 8.000 de vizualizări și merită mai mult, așa că hai cu spam în comentarii cu vin de la Coțofan. Trebuie de prea mult implant, am plantat tot, terminat deodată, aștept să răzară fructul să vă pac cu el în cap. Nu-mi spune baby că sigur sunt tată, poți să-mi spui de rău că n-am nicio pată, ca de Niro filmez pe bandă rulantă, ca Freddy pe Mercur lansez încă o dată. Piesa pe care o pun pe repeat vine de la One Republic și se numește West Coast. Extraordinar, extraordinar! Chiar și în absență, Sarsailă, prezentatorul, are un giveaway pentru voi. Mi-a transmis că săptămâna asta vă face cadou o perie cu buton și un set de mingiuțe pentru pisicile Goldgetter. De data asta, giveaway-ul are loc pe pagina lui de Facebook. Deci intrați acolo în cea mai recentă postare și o să găsiți toate detaliile. Succes vă transmite și vă poartă pisica neagră! Poliția muzicii se oprește aici, vă mulțumesc foarte mult pentru sugestiile voastre, vă rog frumos să mi le trimiteți în continuare, că e vorba despre Anonym Music, că e vorba despre piese cringe sau orice alte observații, în mesaje, pe Instagram și pe pagina mea de Facebook. Vă mai rog foarte mult să aveți grijă de voi și de trupurile voastre de gladiatori, mai ales în perioada asta. Eu sunt Sebastian Coțofană, voi sunteți pupați și nu uitați, tot ce cântați poate și va fi folosit împotriva voastră.